Salutare prieteni, bine v-am găsit la un nou vlog, iarăși cu Duster-ul. Mâine plecăm în aventură, așa că am zis hai repede să fac acest vlog. Duster 4x4, ăsta ați cerut. Otila testează și varianta 4x4. Știți că varianta 4x4 nu este dar cu motorizare ăla de 130 mild hibrid, de fapt este un motor de 1.2 cu 3 cilindri. Cu mild hibrid, asta înseamnă că nu merge el niciodată electric, dar este un motor care ajută la cuplu. Nu știu dacă este bun, nu știu dacă nu este bun, este varianta extrem. Haideți să vedem, o testăm cum știți cum de fapt testez eu. Hai să vedem cum se conduce. O să mergem un pic și pe off-road, o să mergem puțin și pe autostradă, o să mergem puțin și în Germania pe autostradă, dacă înțelegeți, și o să mergem pe drumul național în curbe, să vedem suspensia, să vedem. Eu sunt foarte sceptic, știți, cu motorizarea asta, dar au spus cei de la Dacia și prietenii care au testat deja, Otila încearcă că să fie ok. Nu știu, haideți să vedem cum o să funcționeze și spun încă o dată, varianta 4x4, noul Duster 3. Urcați pe șava din spate, luați popcornul, luați Coca-Cola, luați berea și luați pe toți ca să veniți în fața televizorului. Dăm drumul, testăm noul Duster 4x4 mild hibrid. Haideți să vedem în regim de oraș. Suntem în oraș, cum e să mergi, cum am spus, motor mild hibrid, cutie 4x4, motor 3 cilindri, care mie nu-mi place, dar băieții de la Dacia au zis, Otila, testează în caroseria asta, în platforma asta nouă, că nu se compară cu astea doi motoruri de 3 cilindri. Hai să vedem. Mă convinge sau nu mă convinge? La prima strigare să știi că trage și uite, a fost în a patra, deci probabil că eu am condus varianta de astea doi fără ajutor electric, fără mild hibrid. Nu mi-a plăcut că e puturos, dar aici, bine, mergem în oraș, dar imediat ieșim pe centură, unde ne dă voie mai tare. Nu simt că a fi puturos și foarte interesant, nici sunetul ăla de 3 cilindri nu simt așa de ăla că cum făcea la ce bine că arată numai fața. Ce noroc am avut că autobuzul mi-a tăiat calea. Ai văzut radarul? Intram în radar. Mersi domnul de la Transurban, de la autobuz. E ieșit pe centură. La prima strigare, primul contact, cei 2 km cât am venit și am scăpat de radar, să știi că pot să spun că îmi place până acum. Nu simt feeling-ul ăla de 3 cilindri, dar vedem aici. Acum e testul adevărului. Uite cum, arată în față, să vezi cum accelerează. Deci chiar nu zâmbi. Deci chiar nu simt că e un motor pe 3 cilindri. Sincer, și eu care știți, deci cine mă urmărește pe mine știe că am spus că 3 cilindri numai la motocicletă, dar acum cum a pus această motorizare de mild hibrid pe el și mă duc în a 5-a, stai, m-am 6. Cred că ăsta are turometru pe undeva, am înțeles. Așa am înțeles. Hai să vedem. Ăsta n-are turometru, da, uite, ăsta are turometru, vezi? Full hibridul n-are. Ăsta are turometru, mergem în a 6-a cu, hai să vedem, cu a 6-a la 100, cât de tură avem. Nu știu dacă vedeți voi acolo foarte bine. Deci la 100 avem, mergem cu 199, hai să mergem apoi la 100, 2000 de turații, ceea ce e foarte bine. Deci la motor de 3 cilindri vorbim, 1-2. Hai să vedem la 110, cu care ne deplasăm de fapt aproape toți. Și urcăm și sus. Știi că plictisitor să vă arăt, dar mai un test așa, nu de aventură. Și 110 avem 2000, câte acolo? 2300 și vedem la 130. Testul de autostradă în România. Cât e?
2700. Deci la 130 aveți 2700 de ture, eu zic că e foarte ok. Nu simți că... Pur și simplu nu simți că e un motor de 3 cilindri. O să vedem mai încolo când trebuie să depășim. Aici mergem în regim de autostradă, dar în regim de autostradă, cum am spus, 130 face față. Și hai să vedem dacă trebuie să accelerăm 130, trebuie să depășim. Așa să merge el, ținem un pic, merge el, hai să băgăm la 5-a. Da, aici simți, uite că accelerează, simți că merge. Și ai băgat înapoi la 5-a, simți că merge. Deci chiar se simte ea 130 de cai cât are, împreună cu motorul mild hibrid. Cum am spus în vlogul de câteva zile când am făcut comparativul între hibrid și mild hibrid, acest model nu merge niciodată electric, merge pe termic. Am avut, știți foarte bine, Duster 1.3 pe benzină cu 4 cilindri. Să știți că nu spun că e acolo, că avea 150 de cai, parcă ăla e mai ascuțit, dar aici nu simt, sincer, nu simt că are 3 cilindri. Hai să mai vedem un pic, să dăm până la 4-a. Și nici sunetul ăla nu e de 3 cilindri. Deci nu e de 3 cilindri sunetul. Nu e sunetul de 3 cilindri. Uite, mergem la viteză de Germania imediat. Deci merge, abuzăm un pic, acum asta e mașină de teste. Domnul director, cere scuze de la Autoclass, da? Oamenilor, trebuie să arătăm un feedback real. Sincer, tu simți că e cu 3 cilindri? Fă cu capul. Nu. Deci am testat împreună Duster 2 pe 3 cilindri, ăla cu Eco de 1 litru. Nu, ăla e alt motor, ăla de 1 litru. Acolo simt, nu-mi place, v-am zis, nu-mi place. S-a supărat și Dacia pe mine, că de ce spun că nu-mi place? Sincer, nu-mi place. Dar ăsta, motorul nou, este complet nou. Foarte mulți a spus, Otila, tu ce știi, că ăla 1.2, știu, Renault a făcut cândva un motor 1.2 care consuma ulei, nu era bun, s-a pus și în Nissan, la urma urmei au scos acel motor când a ieșit 1.3, dar această motorizare de 1.2 nu este egal cu acea motorizare, să nu că este un motor complet nou și se simte că este motor nou, fiindcă nu mai are vibrațiile alea pe 3 cilindri care nu mi-a plăcut mie. Am condus 0.9 TC1, 0 TC în Logan, mie nu-mi plac motoarele ăla. Sunt bune, mulți spun că merg 500.000 de kilometri, dar încă o dată spun, gusturile nu se discută, la alții îi place foarte mult. Eu personal, mi-e place un pic mai viteza, nu, mai sportiv, sunt motociclist, dar această motorizare în primii 20 de kilometri pot să spun că nu se simte și acum am mers la 4-a, 110 și acum mă duc la 6, că mulți spuneți că ce gălegios. Nu, uite, mă duc la 6, am vrut să forjez un pic, să văd în ture. Hai să vedem dacă ia curba singur, uite că ia. Da, foarte îngust centura asta și vin mașină, te simte că e mașină. Ei, te lasă până la bandă, uite, vezi? Te lăsa până la bandă, aici te aruncă aproape până la parapet, dar sperăm că le ia, bă, ei! Oh! Deci eu vă propun, dacă mergeți cu mențiunea benzii, mai ales dacă de la Dunga așa de aproape este parapetul ca și pe centura din satul mare, încercați să ajutați și voi cu ghidonul, uite, să că sunt motociclist. Vezi? O lua el curba acum. Să vedem. Uite cum conduce singur. Hop, hop, oh! Ce brusc ia curba. Dar ia, își face treaba. Își face treaba, dar ia. Iară trebuie să pui mâna că intrăm în parapet acum, iară. Hai să spunem că menținerea benzii funcționează, dar nu trebuie să face prostia cum au făcut cei doi proști. Ții minte când a pus flaconul și a intrat în șanț. Deci te ajută, pune tu mâna acolo, în schimb te ajută un pic că dacă vreau să iau acum în stânga și nu semnalizez, nu mă lasă. Uite, și când semnalizez, deblochează imediat. Acum iar nu mă lasă în dreapta, uite, semnalizez, iar mă lasă. Hai să vedem și tempomatul.
Merge, uite, picioarele, menținerea benzii, mă duce până în dreapta mă duce menținerea benzii, vezi? Acum deja încep să am încredere, ai văzut că n-am intrat în parapet. Hai să spunem să nu vă bazați 100% la el vă lasă exact până la dungă. Mai departe dungă nu vă lasă, dar venea camionul care nu se uită la dungă. Deci dacă vreți să folosiți chestia cu menținerea benzii, să ai un pic, oricum e bine să ai o mână pe volan, tot spun ghidon, motociclist. Și atunci să fie funny, că mergi mai relaxat, dar uite, acum aș vrea să depășesc fără să semnalizez, nu mă lasă. Au cum împinge înapoi, te lasă, dar te împinge înapoi în banda ta. Vreau să merg înapoi. Uite cum vă tras înapoi cu ghidonul, 3 ore. Trebuie să plătesc o pălincă la urmăritorii mei. E fain așa, relaxată, trebuie să pui tu mâna acolo. Deci e fain, te ajută un pic, că știi la ce te ajută de fapt ăsta, nu că să meargă el sigur. Că te mai uiți stânga-dreapta, mai, nu știu, cauți bani în buzunar și nu te uiți și să nu meargă mașina jos de pe bandă. Ăsta te ajută de fapt, nu să conducă el singur, aia cu flaconul, nu, aia erau bombardieri. Știți toți videoclipul. E prea lung să-l caut acum pe net să vă pun aici. Deci vezi? Uite, frumos, mi-a luat înapoi din mână, un pic, a simțit că vreau să, uite, acum poate, uite, mă duc, adorm un pic, vreau să trec pe cealaltă bandă, uite, nu mă lasă, a luat înapoi volanul. Deci la asta e super fain, dar să nu lăsa să meargă singur. Te ajută, menținerea benzii te ajută, dar atât. Știi ce n-am făcut? Hai să ne oprim aici în parcare și să testăm consumul. Vrei să știi cât arată consumul? 10 litri. Dar bine, am avut motorul pornit 10 minute să închidească clima. Hai să punem pe 0 și la finalul vlogului tot o să punem pe 0. Eu așa e corect, cum am făcut și la full hibrid. Hai să facem testul corect pe toată lumea. Păi scade, uite, deja 9 litri, deci sunt 9,8. Hai să punem pe 0. Vedeți și voi. 0. Ce zici? 0. Hai să pornim. Așa, aici deja, numai puțin, aici deja altfel este la bord. Cum avem sus, avem turometru, avem, uite, unghiul de înclinare, niște chestii mai interesante și aici putem să schimbăm afișajul de la butonul ăsta. Aici avem turometru, la hibrid am înțeles că nu, că acolo, într-adevăr, trage și electric, și benzină, nu știi care trage. Dar aici trage permanent motorul pe benzină și ecranul, hai să vedem și aici din mare, are câteva funcții diferite, fiindcă este 4x4, aici deja ai off-road info, vedeți, cu unghiul de înclinare, absolut tot, deja e pic diferit, avem aici cameră 360 de grade, ca și la hibrid de fapt, dar ce diferă față de hibrid, că aici avem selectorul de eco, auto, pe zăpadă, pe nisip și ai un 4x4 log. Deci față de Duster 2 au pus încă și mersul pe zăpadă și mersul pe nisip. Acum nu avem nici nisip, nici zăpadă, dar am văzut teste, se descurcă destul de bine. Noi acum mergem pe auto. Și avem Apple Car, am pus telefonul, avem Waze, avem de toate. La vlogul cu full hibrid a comentat cineva că o mașină românească vorbește pe engleză. Domnul meu, am râs atâta 10 minute, Waze-ul am vorbit pe engleză, că am setat pe engleză. N-are nicio treabă cu mașina, dar bine, vă iert că na. Am avut o zi faină și pornim. Hai să vedem. Oh, dar trage, uite cum trage. Uite cum trage. Dar parcă simt suspensia mai altfel decât la 4.2. Ai simțit și tu cum dădea așa cu capul? Deci la 4.2 zici că mergea tras pe linie. Aici un pic
Poate că setat suspensia asta mai bine, n-are punct spate fix, are punct spate independent, dar și la în vlogul, cine s-a uitat la vlogul cu full hybrid cu 4.2, am spus că total cerul și pământul față de Duster 2 este deja stabil. Deci chiar dacă 4.2, chiar dacă are punte spate fixe, este foarte stabilă. Dar vedeți acel vlog, aici o să vedem în curbe cât de stabil e. Aici mergem pe regim de autostradă, nu știm. Cutia merge foarte ușor și foarte punctual, dacă arăți aici un pic. La Duster 2 nu mi-a plăcut, avea un pic de joc. Aici deja merge foarte punctual. Deci ce prompt e cutia de viteză. No, acum nici nu găsesc 6 de am greșit. Este fix, e acolo, e foarte fan cutia. Ambreiajul merge foarte ușor. La prima strigare îmi place. Deci până acum îmi place. Hai să găsim și ceva ce nu-mi place. Bine, v-am spus și la full hibrid că necesită obișnuință, că ai așa un fel de claustrofobie. Eu am mers 1500 cu full hibrid și m-am obișnuit că geamurile sunt mai mici. După ce te obișnuiești, parcă e și mai fain un pic. Simți așa, te mai simți în siguranță. La prima strigare, care văd diferența între hibrid și 4.2 și nu vorbim de motorizare, nu stau așa de jos. Stau jos aproape ca și în full hibrid, dar parcă nu știu, parcă cu 1 centimetru 2 scaunul, deci cum stau este un pic mai sus, dar și ăsta este mult mai jos decât stai în Duster 2. Și asta este foarte important să spunem și să specificăm acest lucru. Hai să vedem aici în curvă. Am căzut tot, ochelarii de soare. Hai să vedem și aici în curvă. O să fie mai stabilă decât 4.2. Absolut nu. O să spun ceva și mulți o să spuneți, du-te motilă că vorbești prostii, dar vă recomand să mergeți să testați amândouă modele. Mergeți să testați amândouă modele și după ce o să-mi dați dreptate. La Duster 2 4.4 a fost mai stabil, fiindcă punte spate independente și mulți ați spus, când ați spus că bă, parcă nu mai am nevoie de 4.4, că garda la sol e același. Cine a văzut vlogul anterior, am măsurat și mi-ați spus că cu punte spate, adevăr, la Duster 2 varianta 4.4 era mai stabilă la același motorizare, dar aici vorbim de alte chestii și asta nu a spus nimeni în România în vlog, eu n-am văzut și credeți-mă, e mai stabil 4.2 și dacă mă arăți pe mine așa din profil, e mai stabilă 4.2 și am început să ne gândim aici cu colegul că de ce? Că când a fost închis camera a spus că parcă mai scutură mai tare ăsta. Ai dreptate și hai să analizăm situația. La mild hibrid avem o motorizare cât de cât ușoară acolo în față. La full hibrid avem acumulator mai greu jos în podea. Deci eu zic că centrul de greutate la 4.2 este mai josă. Și în vlogul anterior, cine s-a uitat, am măsurat cu ruleta. Spatele era garda la sol același, fața la 4.4 era cu 1 centimetru mai sus. Tocmai din cauza că este mai ușor motorul. Este 1.2 motorizarea, avem un motor electric mic, mild hibrid, și avem un acumulator mai mic. Ei, la 4.2 avem motorul de 1.4 cu 4 cilindri aspirat, care este mai greu, avem un motor electric mai greu jos, deci centrul de greutate vine jos și avem un acumulator mai mare, dublu, și mai mult dublu la mărime. Chiar dacă ăsta are un acumulator de 0,8 kWh, celălalt are 1,2, dar altă tehnologie. Dacă vă uitați în foarte multe filmulețe, acumulatorul la full hibrid este mult mai mare și este jos. Deci centrul de greutate la full hibrid este mai joasă. O simți. Ca și la motocicletă, GS-ul este mare, dar centrul de greutate jos la BMW și merge bine. Ei, același lucru simt eu acum la 4.4. Chiar dacă la Duster 2 și mulți a spus că a fost mai stabil 4.4, eu îmi asum răspunderea să spun că pe asfalt, în curbe, nu vorbim de off-road,
4.2 este mai stabil. Și mergeți și testați, sau cine a testat, scrieți aici în comentariu. Și știu că o să aruncați cu pietre, dar când am început acum din nou să fac teste pentru Dacia, așa am acceptat, dacă pot să spun sincer părerea mea. Evident, este părerea mea personală, părerea lui Beatrice Ciotila, dar pot să spun că am experiență foarte mare în Duster. Ați văzut aventurile mele pe unde am fost pe Pamir, în Oimiacom, Siberia, polul frigului, și am experiență pe Duster. Și pot să spun că în curbe 4.2 stă mult mai bine. Acolo, cine a văzut vlogul meu de acum 4 zile, am zis că rămân surprins de suspensie. Nu știu cum a putut să facă Duster așa suspensie, că nici în Audi n-am avut așa suspensie. Ei, aici nu simt. Simt că e suspensie bună, dar nu este extraordinar de bună. Acolo am simțit o suspensie, uite. Simți? Simți? Uite. Deci, vrea să cadă. Nu cade el. Dar n-aș avea să intru, cum am mers pe Transfăgărășan cu full hibrid în curbe cu ăsta. N-aș avea curaj. O să ieșim imediat în drumul cu curbe și o să vedem ce știe. Uite, drum cu denivelări, ce mi-a zis și tu mai înainte, că bă, fă ceva. Deci, scutură, ai văzut cum merge? Uite, deci nu merge cum merge. Deci, merge fain, dar uite cum. E mai mole suspensia la 4x4. Ăsta, uite, am găsit cuvântul, e mai mole un pic. E mai mole și scutură. Ăsta nu știu cum o să desfac această propoziție. Deci e mai mole, dar și scutură. Deci nu simți că e acolo, că nu simți că e... Tragi linie pe asfalt. Simți, uite. E poate funny. Eu zic că Dacia 4x4, această suspensie, această motorizare a făcut să fie bun pentru off-road și acolo probabil că sigur este bun. Dar eu așa simt că pe asfalt nu are nicio legătură cu varianta hibrid. Hai să nu uităm că și cu motorizarea asta se poate comanda 4.2, care nu știu dacă e stabil. Eu acum compar această mașină 1.2 TCE mild hibrid 4x4 cu varianta 1.6 aspirat full hibrid, varianta 4.2. Ei, ăla este mult mai stabil pe asfalt, pe curbe, pe denivelări. În schimb, uite că putem depăși cu el, trage, am ieșit din localitate, deci putem un pic să mergem. Depășim X6, deja avem un punct roșu. Dar simți cum îți dă în spate. Pot să spun că nu-mi place suspensia asta. Cine se va supăra? Se va supăra mulți. Așa-i? Eu dacă aș cumpăra mașina asta, aș pune Ironman. Și la full hibrid am spus că n-aș pune Ironman. Că aici aș pune Ironman. Deci, arată, te rog, și drumul, că nu e așa de prost. Dar simt că bang, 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 așa face. Scrie și voi în comentarii care ați testat. Am nimerit eu o mașină așa mai... Da, e nou. E rigidă, e mole și parcă n-aș avea curajul să mă duc 120 pe drumul ăsta. Mă, nu e rău. Deci, încă o dată spun, dacă vei urca în mașina asta, să nu înțelegi greșit, hai să luăm de la început. Dacă o să urcați în mașina asta, e foarte fain să conduci. Deci e foarte fain să conduci. Motorizarea asta pe 3 cilindri, eu 6 ani de zile ce am înjurat motorizările pe 3 cilindri ăla 0910, pe drept, pe nedreptate, că mie nu mi-a plăcut, această motorizare este fain, nu simți că are 3 cilindri, trage, merge, e suficient. Dar cum stă ținuta de drum, îmi place mult mai mult la 4.2 full hibrid. Hai că o să am terminat cu suspensia. Vizibilitate am vorbit. Cum stai în mașină, stai foarte fain. Cotiera e acolo, îmi ajunge mâna, uite ce fain, pe schimbător, deci este foarte comod.
climatizarea merge perfect, afară este 24 de grade, dar simți un pic mai cald, merge super fine. Softul la navigație, să nu vă arăta la full hibrid, este foarte rapidă. Deci uitați, bang, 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 bang. Este foarte rapidă, deci țin minte la mine la Land Cruiser cum am mers, că am râs amândoi. Nu, este foarte rapidă, deci softul, bravo Dacia, deci a făcut o treabă bună. Dacă la hibrid, full hibrid la test am găsit un punct foarte, ținuta de drum și stabilitatea, aici nu, aici în schimb, aici trebuie să mergem. Nu. Aici, în schimb, motorizarea asta m-a surprins foarte plăcut și cutia. Deci eu acum sunt așa bulversat, cu capul pe asfalt, că după full hibrid m-am așteptat ca suspensia asta să fie mult mai bună, fiindcă are puncte separate în spate, suspensie independentă, și m-am așteptat ca motorizarea asta să fie de rahat, asta de 3 cilindri. Și hăpt invers, suspensia pe asfalt, încă o dată spun, nu m-a convins, e bun, dar nu m-a convins, în schimb motorizarea. Hăpt invers, ce am gândit? Tu vezi? De ce nu-i bine să ai preconcepții față de o mașină? Ai preconcepții și acum s-a spart. Tot ce m-am gândit, hăpt invers. Ce fain urcă, arată, merge sus, înclinare, o rampă de 10%. Trage că vrea să rupă asfaltul. Uite cum merge. Simți cum te bagă în scaun. Ca și o mașină sport, uite. Deci, despre ce vorbim? Deci dacă spune cineva că nu duce caroseria, repet, nu comparăm cu motorul de 1.0 pe 3 cilindri și pe celelalte. Deci avem aici un 1.2, 3 cilindri, dar în schimb avem și un mild hibrid, avem și un motor electric. Deci credeți-mă, uite. Deci credeți-mă că merge. O să ieșim și pe off-road. Nu o să ieșim pe hard off-road, că nu avem anvelope, dar o să băgăm un pic pe off-road să vedem ce știe. He says I love you girl, I won't make you cry. I turn around, he gives my best girl the eyes. He's a liar, he's a liar, he's a liar. He says I'm home baby, I'm watching the game. He's a liar. I see him pouting on his friend's Instagram. He's a liar, he's a liar, he's a liar, he's a liar. He says I'm staying in bed, I got a virus. He says his ex-girlfriend is Miley Cyrus. Says I'm an agent with the FBI. He says I'm really not that kind of guy. He's a liar, he's a liar, he's a liar. Am mai făcut câteva ture aici pe off-road. S-a încălzit și camera, trebuia să recim, așa e GoPro. Hai să recapitulăm un pic. Cum am făcut, am mers foarte mult cu full hibrid, am mers până în București, cu ăsta deja am făcut acum vreo 200 km, bine, voi n-ați văzut tot, am testat. Ca și motorizare, full hibridul merge foarte bine, mild hibridul ăsta ce avem merge foarte bine. Nu se simt că are 3 cilindri, ăla celălalt are 4 cilindri. La consum 8.1, 2 litri jumate mi-a consumat mai mult decât full hibridul. Mă înclin pe full hibrid. Full hibridul are cutia automată, cutia robotizată, merge foarte bine. Cine a văzut vlogul nu simți absolut nimic cum schimbă. Ăsta are cutia manuală și tracțiune 4x4. Tracțiune 4x4 merge perfect, cutia schimbă perfect, dar este manuală. Aici, dacă a stat să mă gândesc care să aleg,
probabil m-aș înclina un pic pe full hibrid, fiindcă consumul de 2 litri jumate contează. Și am făcut până în satul mare de București. Dacă mergi în oraș, consumul la ăsta se mărește, fiindcă mergi în oraș, la ăla scade. Deci ar putea să ajungi la diferență de 3 litri. Dacia pe hârtie de alt consum. Eu am măsurat, am testat, ăsta e real. Bine, probabil dacă aș merge cu ăsta până în București, are și undeva la 7 și un pic, că mergi pe drum întins. Aici noi am venit 200 km în ritm forțat, dar hai să spunem că atunci undeva la 1 litru jumate sigur este diferență între hibrid, care full hibridul costă mai puțin. 4x4. Eu care sunt aventurier, eu care tot am spus că 4x4 este mama Dusterului, șterg totul cu burete la Duster 3, eu vreau să iau un Duster nou, stau pe gânduri, nu am încă banii suficienți, dar vreau să iau leasing. Eu stau pe gânduri, sigur, deja cum am mers și cu ăsta, sunt sigur că o să aleg 1.6 full hibrid, cutie automată, din două motive. 3. Îmi place automatul, mai mult este mult mai comod, consumul care contează, eu mă duc și foarte mult în oraș. 3. Care nu pot să evit. Colegul a zis, nu mai critica atât suspensia. Este suspensia mult mai bună pe 4.2, stă mult mai bine. Nici pe off-road nu m-am simțit bine cu Dusterul ăsta, nici pe asfalt. Trebuie să spunem lucrurile pe nume. Oricine se supără. E o mașină excelentă și aveți un avantaj că puteți să schimbați suspensia. Pe Ironman și o să aveți o mașină, sau sunt Ironman, Bilstein, face și ăia de la Master, fac suspensii bune. Deci, dacă vreți să mergeți pe off-road și ridică un pic garda la sol și sunteți chiliformenii din Bagdad, cel mai tare pe off-road atunci, fiindcă motorul știe, caroseria, nouă platformă este foarte rigid, simți așa încegat, simți așa că, nu știu, parcă ăsta nu se rupe, parcă e un tank. Nașul meu a avut un Hammer și am mers pe la piatră arsă. Ăsta simt la mașina asta, cu o suspensie bună. Voi decideți, alegeți ce Duster doriți, analizați foarte bine, amândouă mașini sunt foarte bune și cum am spus și când am venit încoace, dacă mergeți neapărat pe full off-road, cumpărați 4x4, dat cu update pe suspensie. Și o să spuneți acum foarte mulți că nu e așa, că am văzut teste, încercați, mergeți un pic cu viteză pe off-road și o să vedeți. În rest, suspensia nu-i rahat. Merge el bine, dar față de full hibrid este mai, pentru mine nu-mi place. Dar totuși, când spun ceva, este părerea mea, care, am condus mult 4x4, am mers mult cu Duster pe off-road, deci părerea mea asta e, dar cum am spus, foarte simplu, cu cât cumpărați mai ieftin față de hibrid, dacă tot vreți 4x4, cumpărați cu 1500 de euro mai ieftin, din 1000 de euro updatați suspensia. Și tot mai ieftin ieșiți cu o mașină 4x4, atunci cu suspensie senzațională. Deci eu cu suspensia updatată pe Duster mergeam în curbe foarte fain. Deci cine vrea 4x4 aveți soluția. Nu vreau să spun cine vinde suspensii că o să pare reclamă. Găsiți pe net. Asta e cu noul Duster. Dar îmi place. Să știți că mulți ați întrebat toate și concluzia finală. Acum cum am testat amândouă și am făcut și comparativul. Da, este un pas în față. Deci Dacia nu că a făcut pași, știi? Că a făcut de la Duster 1, a făcut facelift, a urcat o treaptă. Duster 1, rezistă foarte bine, dar nu are antifonare. În cazul ăsta, când am mers cu Duster 1 la Marea Caspică, bătea vântul de lateral și intra în cabină și ieșea din cabină. La Duster 2, cum am fost noi la Oimiacon, deja se vede pasul în față, mult mai antifonat, dar mai avea niște chestii. Aici să rămână. Dacia, acum, și știți că nu laud Dacia, știți, aveți aici vlogul, câte probleme am avut eu cu ei și cu directorul, dar când e ceva de lăudat, trebuie lăudat, chiar dacă sunt foarte critic cu Dacia. Aici știi cum a intrat Dacia pe ușă, nu așa, să rămână se poate. Puf! Deci odată în ușă o deschis și a zis, am ajuns. Și Dacia Duster, într-adevăr, acum s-a maturizat. Până acum a fost așa un rebel. Acum s-a maturizat, eu așa cred. Cumpărați cu încredere, fiindcă mulți ați întrebat toate, dar hibridul ăsta cum ar rezista? Eu tot ăsta răspund. Renault este în Formula 1. Scot 1000 de cai din motor hibrid. Eu zic că inginerii de acolo foarte mult contează experiența motosport. Mi se par așa mașini foarte bune, chiar dacă în România jumate iubesc Dacia, jumate nu iubesc, așa e
la noi. Asta este. Dar și mulți au spus că prețul este foarte mare. Aici aveți dreptate. Pentru România prețul este mare, dar la toate mașinile sunt mari pentru bugetul nostru de România. Dacă vă uitați la concurență, tot Duster-ul este cel mai ieftin. Au crescut prețurile foarte mult, fiindcă sunt cerințele. Acum trebuie să știe să frâneze singur, sunt multe chestii adaptate, se scumpesc mașinile, se scumpesc că e război, se scumpesc că Biden a dormit în scaun și deja se scumpesc mașinile. Așa e lumea, din păcate n-am ce face, dar eu, care am vândut multe mașini second-hand și știți, când am făcut un vlog că m-au învins samsare, am ieșit din piața second-hand. Acum eu spun, cumpărați mașină nouă, chiar dacă luați în rate, în leasing, fiindcă, din păcate, în România sunt foarte multe mașini măsluite. Ăsta e alt vlog, ar fi, nu intru în detalii. Eu spun că încă Dacia, chiar dacă este scumpă, într-adevăr, pentru piața din România, dar și concurența este scumpă. Fiecare alege cu inima și fiecare alege, merge și testează. Mergeți și testați, mergeți și testați. Și vă uitați la vlogger cum sunt eu, cum sunt alții și dumneavoastră voi o să decideți cine spune realitate, cine spune nu. Eu am încercat să vă fac un feedback fain, chiar dacă să vă uitați și când am tras o suspensie o să spune că mă oate la ce ai făcut. Pentru mine voi sunteți important, cei 63.000 aici pe YouTube și 100.000 pe Facebook. Că pentru voi am făcut testul ăsta. Mergem, ce facem? Hai să nu avem în genul nostru, în sângele nostru că e un coteț. Fiecare are dreptul să spună că este un coteț. Nu, absolut nu spun că nu. Dar să nu influențăm lumea, nici negativ, nici pozitiv. Și am spus părerea mea sincer după ce am testat. Trebuie testat după ce să spunem o părere. Nu că am văzut pe cineva, care a auzit pe cineva, de fapt nici el de la el a auzit, numai de la cineva care nu mai trăiește, că nu-i bun. Că așa, cum am spus și eu despre motoarele astea, că la noul Duster, motor pe 3 cilindri nu mă duc. Uite, ăsta e motorul ăsta nou, aș lua oricând motorizarea asta, îmi place foarte mult. Deci, eu tot timpul ăsta vă spun, lăsați un pic preconcepțiile, haideți să trăim un pic mai în pace. Este produsul nostru. Eu dacă n-am lăudat Dacia și dacă n-am înjurat Dacia, am trecut de la agonie la extaz, de la extaz la agonie pe tema Dusterului, pe tema Daciei, dar pot să spun și acum, am trăit cele mai frumoase momente din viața mea cu Duster. M-am dus la polul frigului în Mongolia, pe Pamir, deci am fost cu Dacia acolo unde n-a fost nimeni cu alte mașini tari. Și tot am criticat, fiindcă ce de spus trebuie spus, dar să lăsăm un pic preconcepțiile ăsta. Dusterul 3 arată așa de bine că dacă n-ar avea sigla Dacia, a spune că wow.